Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Standoff. M-am jucat eu off camera și să vedeți că am rank foarte mare. Adică nici chiar mare, dar îi ceva de mare pentru mine rangul ăla. Câți playeri acolo? Jocul ăsta este gratuit, dacă vă întrebați. Mai repede. Mai repede. Eu dat că nu stau jumătate de ani după tine. Așa, hai că trebuie să apară în câteva. Gata! Și bun, în sfârșit. Și la connecting to Google Play. Dar nu s-a conectat. Acolo, în colțul ăla. Continue. Loading. Vedem. Oh my god. 2612 player, 80 de... Uitați rankul. Deci, wow! Ce rank? Așa? Ala portocal. Între asta și să ating pe asta. Deci, tot pe asta. Bun. Nu-mi place harta asta. Am avut ceva probleme și trebuia să-l desinstalez. Și acum stau iar și nu știu cât ani. Bine, ăsta nu stau nu știu cât ani. Ok, hai. Mă bag la fac. Haide, bice. Hai să-i dăm bice. Bun. Și da, nu folosesc cheat-uri. Headshot, cum o să-mi place, headshot. Zona asta e cea mai bună zonă, cred. Când coborâi tot. Nu. Ok. Wow. Ce hel mi-am luat. Adică doar un cod, da. Am înțeles. Uite așa m-a respawnat și pe mine acum. Aoleo. Fuck is this? Oh my god, mă prins pe cap! Asta un știu cum e mă spawna de fiction de asta. Am ghicit! Nu! Suntem invadați! În sfârșit! În sfârșit. Dai! Uite așa, uităm acolo. Aoleu! Da, siguranță ea folosesc cheat-uri. Cheat-urile vieții. Oamenii nu se mai satură de cheat-uri. Sau cel puțin oamenii de genul ăsta. Hello! Stau doar aici. Aici stau de acum. Oh, hai
să-l iau pe la spate. Da? Bine. Așa am revenit. Să mă merg pe 90 acum la ei. Nu ai niciun moment. Unde-s, mă? Head. Nu să cred. La! Care nu le-am, dar am schimb pe ele. Hey, head. Nu știu, ori am ghinion, ori n-am eu AVP-ul care trebuie. Oh-oh. Hai mă, dacă tu crezi smoker. Ok, am ajutat. Bravo. Wow.
în sfârșit! Oh my god! Să-l pune. Bravo! Ce mai pot face dacă noi suntem în baza lor? Bă! Bum! Dar nu mai murea. Ori merge bine meciul ăsta, ori chiar nu știu. Folosesc cheat-uri. Folosesc ăștia cheat-uri și nu avem cum. Oh my god. Boom! Mamă, că vin acum ea cu AVP-ul la mine, la tine. Uite cât am făcut la AVP-ul ăla, bun. Nu știu chiar dacă e chiar bun. Dar tot ce știu e că l-am avut. Când nu eram YouTube. Mi-a luat ăla pe amândoi. Bine, nici eu nu m-am mai jucat de mult. Și cam acesta a fost episodul de azi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!